Salut România, oriunde te-ai afla, sunt Cătălin Pentili și îți spun bun venit la podcastul meu Let's Talk! Salut din nou și vă spun bun venit pe canalul meu, oameni buni! Înainte de a începe să facem prezentările și să ne cunoaștem, aș dori să mulțumesc clubului LMB din Constanța, pentru care le mulțumesc pentru spațiul oferit și cu ajutorul lor eu îmi pot face podcastul aici pentru dumneavoastră. Clubul LMB, dragilor, vă așteaptă dacă doriți să organizați un eveniment special, o petrecere deosebită. Clubul LMB vă stă la dispoziție. El este situat pe Bulevardul Tomis, numărul 48A, iar telefonul este 0722 208 465. Rețineți Clubul LMB și cu această ocazie le mulțumesc încă o dată pentru ajutorul oferit ca eu să pot face podcastul aici pentru dumneavoastră. Și acum să ne cunoaștem un pic, dragilor. Eu sunt Cătălin Pentili, vin din lumea showbizului, fost coregraf, dansator, momentan am o firmă de evenimente. S-a dus perioada dansului, a fost cândva, am o vârstă, gata. De acum merg pe evenimente, scuzați. Și fiind un tip vocal de fel, am zis hai să nu fiu vocal doar pe Facebook sau pe Instagram și am decis să fac o mică investiție, să fac un podcast pe un canal de YouTube aici, bineînțeles, pentru cei care vor să asculte, să înțeleagă și să vadă lucruri. Îmi doresc prin subiectele abordate să pot aduce un beneficiu oamenilor, pentru că vedem foarte bine că de ceva vreme societatea asta că am luat o razna. Deci am luat o razna bine de tot. Și doresc prin podcasturile pe care urmează să le fac, cu invitați deosebiți de specialitate, să deschid oarecum ochii, să vă deschid mintea, pentru că eu am prieteni care îmi spun eu nu mai știu ce să fac cu copilul meu, fie droguri, fie a intrat în boala asta cu social media, fie a început să facă chestii care sunt total neortodoxe. Ca să fiu mai explicit, vedem bine că odată cu internetul, cu tehnologia, lucrurile au evoluat. Care înspre bine, care înspre rău, care înspre mai rău. Este o certitudine. Și ca atare am ales să fac acest podcast și să aduc niște beneficii celor care sunt interesați și au nevoie chiar de ajutor. Primul podcast care va fi cu invitat va fi cu un psiholog de specialitate de aici din Constanța, Mirela Scarlat. Va fi postat imediat după acesta și ca temă de discuție, depresia. Cu toții știm că depresia este la nivel global foarte, foarte grav, pentru că sunt sub diferite forme, da? Și cu Mirela am dezbătut și am discutat multe aspecte în ceea ce ține de depresie. Așadar, vă invit să urmăriți podcastul cu Mirela Scarlat, care urmează să fie postat imediat după acesta. De asemenea, ca invitați, pe viitor, pe lângă psiholog, o să am și cadre didactice, o să am și un doctor ginecolog. De ce? Vedeți bine că
ne cam întoarcem în evul mediu de ceva vreme. Din ce în ce mai mulți minori calcă greșit. Multe minore devin mămici la vârste de 13-14 ani. E grav ce se întâmplă. E foarte grav. Și atunci am decis să fac un podcast exact pe tema asta, cu un psiholog și cu un cadru didactic, cum se poate face o educație, sexuală cu copiii, fie acasă, în primă instanță cu părinții, da? Că e băiat, că e fată, psihologul o să ne explice cum este mai bine și cum ar trebui abordat, că e băiat sau că e fată, ce vine de la tată, ce vine de la mamă. Apoi, din școală. Și atunci o să avem o părere din partea cadrelor didactice, cum ar considera ei că e mai bine pentru copii să existe o educație sexuală. Dar nici de cum cea care ne-o bagă pe gât ăștia de la USR sau LG și Curcubeu sau Unicorn, că nu vreau să fiu cenzurat, da? După aia, discriminare. Eu nu-i halesc, sincer. Eu sunt mai tradițional, eu sunt mai de modă veche, mai conservator. Nu. O să ajungem că vorbim și de chestia asta, de unicorn, de curcubee. Deci, invitați care vă vor ajuta cum să tratați anumite situații, anumite probleme pe care le aveți în familie. De la copii care își pierd mințile în social media, cu telefoanele, cu tabletele, cu drogurile, o altă problemă care vedeți bine că a luat amploare enorm de mult și foarte grav OnlyFans-ul, videochat-ul. În 2019, puteți să căutați pe net, în 2019, INS-ul, da? Institutul Național de Statistică, ne spune clar, peste 40% din femeile din România fac OnlyFans și videochat. Bă, fraților, voi ați auzit bine. Peste 40%. Nu vă îngrijorează? O să spuneți, bă, fiecare face ce vrea cu trupul lui. Perfect, total de acord. Bă, dar dacă o faci, fă-o dracu discret. Nu trebuie să vadă nimeni ceea ce faci, nu trebuie să te lauzi pe net. Copiii stau pe net, se uită pe telefon și văd tot felul de idiote, pentru mine sunt zdrențe, idiote, cum se laudă, pur și simplu, eu fac OnlyFans, videochat, fac filme porno, o sug, o iau, o drag și uit am bani, merg în vacanțe exotice, îmi permit aia, voi sunteți săraci. E plin TikTok-ul de așa ceva. Și atunci eu am în lista mea de prieteni oameni cu care discut și îmi spun, Cătă, eu nu mai știu ce să mai fac cu copila mea. Eu cât pot să dau eu un sfat, dar atunci când am un ajutor din partea unui specialist și inclusiv a unui cadru didactic, atunci lucrurile devin un pic mai ok, așadar vă vor face să înțelegeți și vă vor ajuta cum să procedați în așa fel încât copilul vostru să nu o ia razna. Că e vorba de social media, de narcisismul ăsta care toată lumea stă cu telefoanele și își pozează orice, oricând, oricum, oriunde, așa, educația sexuală, OnlyFans-ul, toate nebuniile astea. Nu o să stau să accentuez în acest podcast de prezentare doar temele astea. Voi avea inclusiv teme, aș spune de dezvoltare personală, de chiar autocunoaștere. Voi avea invitați cât de curând
campioni naționali în anumite discipline sportive, din anumite discipline sportive, care vom discuta cât de mult înseamnă sportul și cât de important este ca sportul să fie implementat de la vârsta mică, nu neapărat când ajungem la o vârstă și poate că e prea târziu, sau poate nici atunci. Și vreau să vă deschid ochii un pic, pentru că și eu am făcut parte din industria asta a fitness-ului, mă cochetez foarte, foarte puțin. Dar vreau să am niște campioni, pentru că ei vă vor face să înțelegeți cât de mult înseamnă să știți în momentul când vă duceți la sală ce așteptări să aveți, ce trebuie să știți atunci când intrați în sală și atunci când vorbiți cu un instructor. Pentru că eu unul sunt dezgustat de faptul că mulți instructori își bat joc de oameni. Adică iau banii degeaba. Se duc la sală, dau niște bani, nu îi lucrează cum trebuie, nu corect și mai pleacă și cu dureri de spate, ba de genunchi, ba de cervical, de umăr, etc. Și atunci, pe chestia asta, am zis o să iau câteva persoane de renume de aici din Constanța, care vă vor deschide ochii și vă vor ajuta ca voi atunci când vă duceți la sală, în primul rând să știți ceea ce vreți voi de la voi și să știți ce trebuie ca antrenorul să facă cu voi, ca voi să aveți rezultate. Pentru că sunt foarte mulți care pur și simplu își bat joc de clienți. Am văzut cu ochii mei, ați văzut și voi cu siguranță, sunt mulți care o freacă pur și simplu și nu stau pe telefon, nu corectează, nu te îndrumă, fă tu 10 de alea. Prietenul, așa se face. În fine, voi avea inclusiv un podcast tot pe tema sănătății, da, fizice și mentale și o să am de asemenea pe Mirela Scarlat și o fată instructoare foarte cunoscută, nu doar la noi în Constanța, chiar național, și ele vă vor face să înțelegeți pe partea feminină, să înțelegeți mult mai multe lucruri și aspecte în ceea ce ține de sportul și de importanța sportului în viața voastră a femeilor și, bineînțeles, a copiilor. De asemenea, eu am o problemă cu curcubeul, da? Unicornii. Ca să nu mai zic denumire, da? Ăștia care de ceva vreme pur și simplu ne sufocă. Voi ați observat că de ceva vreme, bine, mulți ani la rând, au fost în filme, i-am văzut, ok. În muzică, foarte agresiv. În desene animate pentru copii. Păi oameni buni, voi vă dați seama? Și aici, la fel, un psiholog, un cadru didactic, vom discuta și încercăm pe cât putem și pe cât vor putea și ei, bineînțeles, să vă ajutăm. Cum să faceți să aveți parte de un copil sănătos, mental, fizic și să nu se abată de la drum băiatul să fie băiat, fata să fie fată. Eu vin din lumea showbiz-ului, da? Deci am făcut dans aproape 30 de ani. Și mă doare să spun că au fost situații unde când dansam fie pe navele de croazieră în state, pe unde am fost, în Europa, în Asia, s-a întâmplat de multe ori să fiu din tot castul, din toată trupa, să fiu singurul hetero. Restul pe invers. E o nebunie de ceva vreme, inclusiv în România, a început băieții să fie fetițe. Au luat-o pe cealaltă cărare. Și aici, la fel, cu un psiholog și cum putem să vă ajutăm, cum puteți să adică
felul cum să abordați anumite lucruri și subiecte cu copiii și către ce îi puteți îndruma, întocmai să nu cadă în prisma asta, să se ducă papa sâmbetei să devină curcubeu, unicorn. Vor fi mult mai multe teme, nu neapărat cele menționate, pentru că vreau să fac și chestii, nu doar să am refularea și să-mi expun, frustrările societății în aceste podcasturi. Dar sunt foarte conștient că mulți dintre voi veți asculta și veți acorda atenție la ceea ce vor spune invitații, adică oameni cu pregătire, adică specialiști în domeniile lor. Este foarte important pentru că mă mai uit și eu pe net, văd și eu ce podcasturi sunt. Sunt foarte puțini care abordează subiectele astea la sânge. Sunt foarte conștient că îmi voi atrage multă disprețuire, multă ură. Mă doare în cot. Mă doare undeva. Probabil voi pierde prieteni, contacte, pentru că vreau să vorbesc și de lumea cluburilor, unde cluburile primesc, bineînțeles, foarte multe cluburi, poate nu în ultima perioadă, dar primesc minore. Și știți ce fac minorele? Dau din cur, își etalează formele și fumează, ca să nu zic că se și droghează sau fac tot felul de căcaturi. Nu credeți? Treceți prin cluburi așa mai undercover. Uitați-vă. Mergeți prin mall-uri. Treceți prin mall-uri. Uitați-vă la cafenele, în baruri. O să vedeți că 50% din acele baruri sunt ocupate de minori, dragilor. De minori. Și pufuie. Și nu zic 16, 17, 18 ani. Nu. 12, 13, 14, 15 ani care fumează. Nu vapors alea, dracu să le ia, nici nu știu cum se numesc alea, că nu fumez, nu beau. Țigări, adică fumează la greu. Nu credeți? Faceți o tură prin City, duceți prin Vivo, mergeți pe Tomis, vedeți în piața Ovidiu, uitați-vă. Să vă faceți o idee și să-mi spuneți, am sau nu am dreptate. Și voi discuta foarte multe subiecte care cu siguranță sunt de atenție majoră. Voi face și reacții la anumite clipuri, la anumite chestii pe care le vedem pe social media, da? Nu neapărat să fac mișto, dar pur și simplu să expun prostia, da? Am o problemă, de exemplu, mi se spune că sunt misogin. Ok, sunt misogin. Acum spuneți-mi voi, când vedeți tipele alea care stau cu telefonul, da? Ele merg pe stradă, se uită la telefon și își dau telefonul jos ca să vedem noi cum arată ele. Știți ce le comentez la multe dintre ele? Zic, puneți-vă și un preț ca să știe omul cât valorați. Da. Pe TikTok de multe ori văd tot felul de tipe care fac chestia asta. Băi, dar nu de aproape, nu seminut, da? E genul ăla de pornografie ascunsă. Și OnlyFans, care își fac reclamă, bineînțeles, și pe videochat, că ele fac live-uri și te invită pe canalele lor, pe paginile lor, mă rog. Și le spun atât. Sunteți pe platforma greșită. Da? Și le mai spun așa. O altă zdreanță pe internet. Exact astea sunt cuvintele. De ce? Pentru că asta este o prostituție. Băi, vrei să o faci? Nu te afișa. Pentru că se uită în copilele alea și încep și ele să facă la fel. Și uite așa cum ne ducem dracu toate generațiile la rând.
ne pierdem bunul simț, ne pierdem din valori, din principii. S-au dus dracu toate astea. Și ce facem? Înaintăm cu astea și să ne adaptăm și să acceptăm, să tolerăm. Bă, eu unul nu pot. Când o să am copil, eu nu vreau să aibă de-a face cu așa ceva. Există totuși, adică înțeleg să fim, am o vorbă și mulți prieteni mi știu vorba asta, că o folosesc foarte des pe Facebook. Bă, să nu ai o minte atât de deschisă încât să-ți pice creierul, frate. Băi, nu fă chestia asta, adică totuși, ceea ce faci, fă discret. Măcar nu știe nimeni, nu te vede nimeni. Copilul ăla care a primit o educație, băi, adică o adevărată educație de la părinți, da? O educație la școală și a picat într-un anturaj prost. S-a adus dracu tot. Când încep zdrențele alea, copilele alea proaste, să vină cu telefonul, ia uite pe asta, ia uite. Și ea săraca nu e obișnuită, e șocată, dar îi fură mințile. Înțelegeți? Și pe chestiile astea o să am podcasturi de asemenea, da? Pentru că trebuie să tragem un semnal de alarmă. Uitați-vă la Puia și nu odată, de mai multe ori a zis omul, băi, asta e prostituție. Da? E prostituție. OnlyFans, videochat. Păi, știți bancul ăla, Gheorghe cu Ion, se întâlnesc ei. Gheorghe, ce faci, mă? Bine, mă, Ioane, mă. Bă, Gheorghe, tu ai, mă, poze cu nevasta goală? Nu. Cumperi. Înțelegeți? Adică mergi cu una pe stradă și râde toată lumea și de tine și se uită și la ea. De ce? Pentru că o știe deja. Unde dracu mai e rușinea aia, bunul ăla, simți, respectul de sine? S-au dus dracu. În fine, am vrut totuși să vă aduc așa la cunoștință niște chestii pe care eu urmează să le fac cu podcasturile mele. Le voi face aici la clubul LMB, dar de asemenea voi face și în alte locații, poate sunt invitat, cum am fost la Mirela Scarlat, la cabinet, la ea, am făcut acolo podcastul. Dar în mare voi face aici. Pe parcurs nu știm ce va fi, sunt la început, toată investiția asta mi-aparține, eu nu am un sponsor, am o simplă colaborare foarte bună cu clubul LMB, care mie îmi oferă acest spațiu ca eu să pot face aceste podcasturi. Sper să dezvolt acest canal, să cresc în audiență și am nevoie de ajutorul vostru, am nevoie de un like, de un subscribe, share, ring the bell, să fiți notificați atunci când postez un clip nou, un podcast nou. Am nevoie de audiență. Cum am zis, nu am sponsori. Orice sponsor, cine dorește să sponsorizeze acest canal, acest podcast, cu drag îmi scrieți, o să aveți pe burtieră un număr de contact, un e-mail și cu mare drag. Ce să vă zic? Vă mulțumesc. Haideți să facem în așa fel încât să ajungă acest podcast la cât mai multă lume și să vedeți că o să fie ceva foarte interesant și cu siguranță o să vă ajute. Am 2 persoane foarte dragi de pe Facebook care au probleme cu copiii lor datorită drogurilor și abia aștept să fac acest podcast legat de consumul de droguri și pericolul din spatele drogurilor, mai ales când vine vorba de copii, pentru că o să fie și cu cadru didactic, pentru că drogurile au apărut foarte mult în școli. Și promit că voi face asta cât de curând. Inclusiv pe celelalte teme.
am prietene care au scris cărți și o să le invit să-și prezinte cărțile. Îmi doresc să promovez frumosul, arta și nici de cum curvărăseala, meltenismul și toate prostiile astea care pur și simplu le vedem pe net. În mare parte cam atât, fraților. Încă o dată vă rog like, share, subscribe la canal și nu uitați de ring the bell, să fiți notificați pentru următoarele clipuri când le voi face. Dacă m-ați urmărit, vă mulțumesc și dacă aveți ceva de zis, aștept comentariile voastre, da, sub acest podcast și poate cine știe, pentru că tehnologia pe care eu am, mixerul pe care l-am, îmi permite să am invitați inclusiv prin telefon și atunci, de exemplu, când o fi să fac un podcast legat de, să zicem, consumul de droguri, pot da telefon cuiva care este în situație, aparte de specialiștii pe care îi voi avea și atunci să vedeți ce interesant va fi, pentru că un cadru didactic cu un psiholog și cu persoana în cauză, să vedeți atunci ce discuție interesantă, care cu siguranță va fi foarte constructivă și vă va ajuta pe cei care aveți astfel de situații, de probleme în familie sau în cercurile voastre. Și nu doar pe tema drogurilor, inclusiv pe celelalte. Ce să zic, încă o dată vă mulțumesc, sunt conștient că sunt la început, poate voi mai gafa, se întâmplă să mai fac ceva greșeli, sunt om, uneori în fața camerei, chiar dacă am ceva experiență, tot se întâmplă să mai greșesc, să am emoții sau ceva de genul, da? Deci îmi cer scuze, dar nimeni nu e perfect, da? Hai, vă mulțumesc și ne revedem cât de curând la următorul podcast, așadar fiți pe fază pentru că urmează după acesta podcastul cu Mirela Scalat pe tema depresiei. Vă spun să aveți grijă de voi, oriunde v-ați afla, hai, fiți tari și să ne revedem cu bine. Peace and love. Baftă multă!